Hei, bună tuturor și bine v-am găsit la un nou clip. Ăsta este, cum să zicem, episodul 2 și deja am făcut un pic de film. Dar vedeți ce nu știu? Până acum așa la sfântă. Niște ochelari de soare. Dar vedeți cât de mare este casa asta? Să îmi invit prietenii care o să fie alese pe prima oară. Da, nu găsesc. E foarte mare piscina. Cred că la etajul 2. Cam acesta a fost video, știu că a fost cam scurt, doar că nu mai găsim. O să-mi pe prietenul meu Alicia Pepe, îi găsiți și pe asta, îi dați un like, un subscribe și să apăsați cu butonul și la mine la fel, un like și un subscribe, m-ar ajuta foarte mult. Și cam acesta a fost video. O să începem pe ea, cum se face pentru că ea și dacă de mine să nu uite. Cred că o să știe ea. Bine, cam acesta a fost video, vă aștept și la episodul 3!